Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Această citire este dedicată atât celor dintre voi care sunt singuri, cât și celor dintre voi care sunt într-o conexiune sau sunt interesați de cineva anume. Pentru cei dintre voi care sunt singuri sau în căutarea unui nou partener, avem grupul 1, Tarotul Cosmic și acest Oracol Keeper. Iar pentru cei dintre voi care sunt într-o conexiune sau interesați de o anumită persoană, avem grupul 2 cu tarotul viceversa și cu acest oracol. Vă invit pe site-ul www.taroterapia.ro, unde puteți găsi toate aceste seturi, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia, învață tarotul în 4 ore, citiri private, cărți și alte surprize. Este o citire generală, vă invit să luați de aici doar ceea ce rezonează cu voi. Este o citire fără timp, este relevantă în momentul în care o ascultați. Să începem. Grupul 1. Sunt aici cu cei dintre voi care sunt singuri sau în căutarea unui nou partener și explorăm cine sau ce vine către tine în perioada următoare. Începem cu acest Oracol Keeper. Și aici avem o discuție cu cineva care v-a cam pus încrederea la încercare. Avem pe cineva din jurul vostru, poate fi un coleg, o colegă, un amic, o amică, cineva care te-a dezamăgit, ascultătorule, și cu care pare că ai avea o discuție. Pare că vei pune la punct niște aspecte cu această persoană care nu prea mai era de partea ta în ultima perioadă. Vorbim de asemenea despre o descoperire pe care tu s-ar putea să o faci în legătură cu o persoană de la distanță sau primești niște vești de la cineva de la distanță, posibil de la cineva mai în vârstă, niște vești care au legătură cu ceva nou, cu un proiect nou, o colaborare, un posibil contract, o ofertă. Pentru unii dintre voi poate fi o discuție la serviciu în legătură cu un proiect sau în legătură cu o poziție nouă care implică mai multe călătorii în afară sau chiar o relocare pentru o parte dintre voi. Pentru energia feminină din această citire, s-ar putea anunța apropierea unui bărbat care lucrează în domeniul administrativ sau în domeniul legal. Pentru o parte dintre voi este vorba de cineva care poartă uniformă. Avem de asemenea o schimbare, iată din nou o schimbare în plan profesional sau în plan financiar. Ceva se adaugă veniturilor voastre. Veți semna niște documente, vă veți angaja în ceva ce poate să deschidă niște oportunități pentru lunile următoare. Haideți să aflăm mai multe detalii. Energia masculină care se întâlnește cu tot felul de personaje importante. Energia masculină care are parte de un câștig în urma unei investiții care inițial păruse destul de riscantă. Ce mai observ aici este că pentru o parte dintre voi, mai ales pentru semnele de aer sau pentru semnele de foc, persoana asta nouă care se apropie de voi vine cu o energie a schimbării, dar mai avem de asemenea și o a doua persoană, care poate să fie cineva mai în vârstă, fie cineva cu barbă, fie cineva cărunt, care v-ar putea atrage atenția. Deci pentru energia feminină în perioada următoare ne apare de fapt o opțiune, o alegere de făcut între cel puțin două persoane. De asemenea, pentru o parte dintre voi se activează o energie din trecut. Un bărbat înstărit sau un bărbat care între timp a progresat din punct de vedere social, economic, da?
și care acum vine către tine, ascultătorule, încercând să îți prezinte meritele sale. O sursă de venit care apare în urma unei discuții cu un cuplu. De asemenea, avem aici un soi de drum pe care e posibil ca voi să-l faceți în perioada următoare sau un drum pe care s-ar putea să-l planificați. Se tot prezintă aceste oportunități în plan material pentru voi. E ca și cum vi se spune că aveți nevoie să rămâneți foarte atenți, da? Ceva mai atenți, mai vigilenți decât de obicei, pentru că iepurele s-ar putea să sară dintr-o direcție pe care n-ați fi așteptat-o și s-ar putea să vi se ceară să vă implicați în ceva ce inițial vă pare cumva prea departe de voi sau nepotrivit și totuși, pentru o parte dintre voi, dacă vă lansați în acest proiect, s-ar putea să aveți niște câștiguri foarte frumoase și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Iată pe cineva care își revine după durerea unei despărțiri sau cineva care se vindecă după un divorț dureros, după un proces îndelungat, da? După un partaj care a durat foarte multă vreme. Sau mai văd aici că apar niște câștiguri de asemenea din familie sau de la un fost partener. E ca și cum acum vine către voi ceva ce vi se cuvine, ceva pentru care ați luptat și vestea respectivă s-ar putea să ajungă la voi în perioada următoare. În casă, aceste noutăți care au legătură cu aceste oportunități financiare, multe discuții, s-ar putea să întrebați în stânga, în dreapta, să dați telefoane, s-ar putea să cereți opinia mai multor persoane. Pentru unii dintre voi, aici avem un admirator aflat destul de aproape de voi. Adică cineva din cercul vostru de la serviciu, cineva din prietenii voștri sau poate un amic al unor prieteni. Avem pe cineva din vecinătatea voastră pe care ar încerca să se apropie. Gândurile unui bărbat ceva mai în vârstă decât voi sau gândurile unui bărbat dintr-un semn de pământ. Această persoană care pare să fie aproape prezentă în casa ta, în centrul casei tale, ascultătorule, cineva care parcă îți urmărește fiecare mișcare, dar care încă nu a îndrăznit să-și prezinte foarte clar sentimentele și interesul său față de tine. Haideți să explorăm și din acest tarot cosmic cine sau ce apare în perioada următoare pentru tine, ascultătorule. Iată, mai avem pe cineva din Rac sau Vărsător sau Scorpion sau Leu sau Berbec. Avem o persoană care pare să fie în jurul casei tale. Cineva care se plimbă cu mașina în jurul casei tale. Cineva care locuiește la o distanță nu foarte mare de tine. Sau cineva care atunci când intră în vorbă cu tine îți povestește despre ce a făcut în legătură cu bunurile sale, casa sau mașina sau ce s-a mai întâmplat, pe unde a mai investit, ce a făcut cu acea casă de la țară. Simt că este o persoană care tot încearcă să se apropie de tine, ascultătorule, și deocamdată folosește tot felul de motive să-ți vorbească despre chestii practice. E o persoană care încă încearcă să ghicească dacă atenția ta se poate îndrepta către el sau către ea. Mai departe, iată un rege de bastoane. Pentru cei dintre voi în semne de apă sau în semne de pământ, avem un potențial nou partener dintr-un semn de foc sau cineva care are un ascendent într-un semn de foc. Este un bărbat cu mustață sau cu barbă, un bărbat elegant,
un bărbat divorțat, un bărbat care e posibil să aibă un copil. Pentru voi, domnilor, e posibil să fie o femeie dintr-un semn de apă sau dintr-un semn de pământ, o femeie care e pe cale de a se vindeca, cineva care a trecut printr-o relație cu susuri și cu josuri. Este o femeie foarte delicată, o femeie care își dorește foarte mult un cămin, un loc al ei cu un partener afectuos, dar un partener pe care să-l îngrijească foarte mult. Haideți să vedem mai departe. De 2 ori această energie a cuplului. Aici energia cuplului în prim plan. Aici energia cuplului este undeva în plan secund. Așadar, o parte dintre voi vor primi invitații și vor primi declarații din partea a 2 persoane, așa cum apărea și mai devreme. S-ar putea ca tendința ta, ascultătorule, să fie mai degrabă către acea persoană care e ceva mai rațională, care e ceva mai realistă sau ceva mai pragmatică. S-ar putea să cauți mai mult inteligența decât aspectul în perioada următoare. Și de asemenea 9 de cupe, o întâlnire care vorbește despre o dorință împlinită de ambele părți. Adică un potențial partener potrivit pentru tine, ascultătorule, tu la rândul tău un partener sau o parteneră foarte potrivită pentru această persoană nouă. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care sunt într-o conexiune sau sunt interesați de o anumită persoană. Pentru voi avem tarotul viceversa și acest oracol. Explorăm ce apare între tine și persoana care te interesează în perioada următoare și începem cu tarotul viceversa. O schimbare nefavorabilă în viața acestei persoane, o provocare, niște dificultăți prin care trece el sau ea. În energia ta, în schimb, ascultătorule, urmează un anunț important. Urmează un soi de drum care te duce într-un punct la care nici măcar nu te-ai gândit. În energia ta, ascultătorule, parcă primești un ajutor nesperat, parcă ai parte de inspirație foarte bună, ajungi la o concluzie, afli ceva se schimbă și se schimbă în bine. În schimb, spuneam că în energia acestei persoane lucrurile sunt mai degrabă greoaie. Este o persoană care în această perioadă este supusă la tot felul de teste, cineva care are dificultăți pe la serviciu, în alte cazuri cineva care nu se simte bine, da? Cineva care e foarte, foarte obosit și parcă toată ziua ar vrea să doarmă, să se refacă. Regret și remușcări, de asemenea, în energia acestei persoane, în legătură cu niște conflicte pe care le-a avut inclusiv cu tine, ascultătorule, și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Au apărut până acum următoarele semne: berbec, rac, pești sau scorpion, balanță sau gemeni, vărsător.
o interacțiune între un semn de foc și un semn de apă, o interacțiune între un semn de foc și un semn de aer, o interacțiune între două semne de aer sau două semne de apă. Voi mai da astfel de detalii pe măsură ce ele apar în citire. Haideți să vedem mai departe. Haideți să explorăm din acest oracol ce apare între voi doi în perioada următoare. O întâlnire, o regăsire, ce nu știe energia feminină este că va reuși ceva. Ce nu știe energia masculină se referă la un copil sau se referă la niște noutăți pe care energia feminină încă nu le-a dezvăluit. Energia masculină pare să renunțe la părerea unui bărbat important din jurul său. Energia feminină pare să renunțe la acea atitudine care menținea o problemă. Energia feminină pare să renunțe la singurătate sau la tendința de a se autopedepsi. Energia feminină se întreabă cine a rămas în continuare contra relației voastre, iar energia masculină se întreabă când va avea parte de o nouă întâlnire cu energia feminină, când se va putea bucura cu energia feminină. De asemenea, mai apare aici gelozia cuiva care este într-o relație oficială. Haideți să vedem mai departe. Energia masculină renunță la orgoliu, la mândrie, dar și la frivolitate. Energia masculină consideră că a spus ceva nepotrivit. Energia feminină se întreabă dacă ce a ea ea recent a generat o reacție de rău fizic în energia masculină. De asemenea, mai văd aici că energia feminină are parte de atenția cuiva cu inclinații artistice. Energia masculină caută un soi de text, un soi de mesaj pe care să-l scrie, să-l compună, să-l transmită într-un fel care să ajungă la energia feminină și să o impresioneze. Haideți să vedem în continuare ce apare. Energia feminină lasă în spate tristețea. Energia masculină, în schimb, renunță la niște bunuri sau la niște bani. S-ar putea să vrea să facă un cadou. Un militar sau o persoană care poartă uniformă ar intra în scenă. Aici o parte dintre voi s-ar putea să aveți o înfățișare la un tribunal. Cu ce se consolează energia masculină? Cu gândul că lacrimile energiei feminine se vor transforma în lacrimi de bucurie. Energia feminină simte că a pierdut niște șanse sau a renunțat la niște persoane dragi pentru că a investit foarte mult în această relație, sau energia feminină a renunțat la acele persoane care spuneau relația asta nu este pentru tine. În energia feminină apare de asemenea o vizită a unei prietene care este ceva mai experimentată. Gelozia dintre cei doi, gelozia energiei feminine, dar și această atitudine foarte atentă a bărbatului, da? Energia masculină care urmărește îndeaproape orice pas al energiei feminine. Cineva
a spus niște lucruri neadevărate și va trebui să dea niște explicații. Apare acel adevăr de care era nevoie de multă vreme. Odată cu acest adevăr, parcă renaște și speranța. Energia masculină pare să se consulte cu un preot sau cu un doctor sau cu un psiholog. Energia masculină caută niște păreri avizate despre problemele sale. Se poate ajunge la un schimb, la o negociere în această conexiune. Negocierea are legătură cu a menține raportul vostru fără prea multe susuri și josuri. Adică e ca și cum veți discuta în perioada următoare despre ce are fiecare de făcut, astfel încât, dacă apare vreo neînțelegere, să o discutați în loc să vă întoarceți spatele sau în loc să vă certați sau în loc să vă amenințați cu despărțirea. Așadar, vorbim aici despre două persoane care parcă se așează liniștite pe canapea și pot sta de vorbă și pot pune la cale un plan despre cum să acționeze fiecare dacă situația ajunge să fie incendiară, pentru că simt că în multe cazuri aici vorbim despre conexiuni care se rup foarte frecvent. Vă separați foarte repede, vă supărați unul pe celălalt, nu mai vorbiți, da? Sau cineva fără explicații nu mai dă vreun semn de viață, 3 săptămâni, o lună, cealaltă persoană rămâne foarte confuză, dezamăgită. Apoi cel care n-a vorbit se întoarce și nu înțelege de ce persoana cu care n-a vorbit acum n-are cine știe ce chef de iubire și de relație. Deci simt de fapt că ceea ce s-ar putea aranja în perioada următoare are legătură cu felul în care vă raportați unul la celălalt, are legătură cu a păstra o anumită constanță în schimburile voastre și felul în care fiecare dintre voi poate să pună umărul la a ajuta situația dintre voi, mai ales atunci când tinde să devină critică. Bun, haideți să vedem acum niște date de naștere. 23, 25, 14, 18, 15, 6, 7, 19, 24, 30, 10. Avem de asemenea cifra 9 sau 29, persoane născute în luna august, aprilie, martie, noiembrie, iulie sau în luna ianuarie, conexiuni care s-au format primăvara sau pe timpul verii. Haideți să explorăm în continuare. O conversație sau un eveniment la care participați împreună, parcă vi se cere amândurora să oferiți ceva suport unui cuplu în dificultate sau auziți amândoi despre infidelitatea cuiva și despre încercările cuiva de a convinge partenerul că nu va mai face la fel, nu va mai greși. Probabil că este cineva din apropierea voastră și simt de fapt că această situație dificilă vă poate aduce pe voi doi împreună complici în a găsi o soluție, în a da o mână de ajutor. E ca și cum ceva din jurul vostru vă aduce pe voi doi mai aproape. Sau despărțirea cuiva din jurul vostru vă apropie pe voi doi. Sau amândoi învățați ceva foarte valoros din ceea ce auziți. Bun. O persoană mai tânără sau o persoană cu părul blond sau roșcat care primește un mesaj despre cineva căruia este foarte dor. Cineva se întoarce acasă după o perioadă în care a avut foarte multe probleme și s-ar putea să vorbim despre acele cupluri deocamdată separate. Bucurie în casa voastră, bucurie în spatele ușilor închise. O oportunitate care este legată de job sau de niște afaceri care din nou
parcă cere opinia amândurora, parcă aveți de luat o decizie importantă și puteți da la o parte orice altă neînțelegere pentru a ajunge aici la un acord. Haideți să explorăm în continuare ce apare între tine și persoana care te interesează, ascultătorule, în perioada următoare. Ce anume a înfuriat această persoană peste măsură? Ce anume din atitudinea ta recentă, ascultătorule, a dat bătăi de cap acestei persoane? Adică e ca și cum tu i-ai fi dat de înțeles acestei persoane că încă stai pe gânduri, încă mai cântărești dacă să fii sau să nu fii în relație, dacă te mai implici cu totul în perioada următoare sau dacă pur și simplu nu te mai implici deloc. Pare că tu te bucuri, ascultătorule, în legătură cu ceva ce îngrijorează această persoană. Această persoană se gândește de asemenea că tu ești acolo foarte aproape de împlinirea unui obiectiv, ești foarte aproape de împlinirea unei dorințe. Persoana asta se întreabă dacă tu o visezi, pentru că are parte de tot felul de semne, da? Are parte de tot felul de sincronicități, îi apar litere din numele tău, vede numere care au legătură cu date, care au sens pentru voi doi, visează ceva anume, se întreabă dacă tu la rândul tău vezi aceste semne, dacă se întâmplă chestia asta și pentru tine, nu doar pentru el sau pentru ea. Energia speranței care apare după un moment turn. Acest moment turn ar putea însemna pentru o parte dintre voi devoalarea unor evenimente care până acum fusese rătăinuite. De asemenea, un moment turn vine de multe ori într-o relație să distrugă o fundație fragilă. Un moment turn vine cu oportunitatea de a da la o parte ceva ce nu era sustenabil și de a putea construi altceva în loc. Interesant că în energia ta, ascultătorule, e un soi de revărsare a acestor emoții pozitive. În energia acestei persoane avem susuri și josuri, adică această persoană devine din ce în ce mai sensibilă la ceea ce vine de la tine în perioada următoare. Cineva din Pești, din Vărsător, din Scorpion sau din Capricorn, care ar putea interacționa cu cineva dintr-un semn de pământ sau cu cineva dintr-un semn de aer. O persoană nehotărâtă care pleacă la drum, cineva care închide niște afaceri păguboase sau închide o relație toxică. Mai avem de asemenea aici un sfătuitor, cineva dintr-un semn de apă care s-ar putea să vină cu ceva foarte bun pentru voi doi. Persoana asta pare că se grăbește până la urmă către acea discuție care va aduce față în față. Parcă se întâlnesc aici rațiunea cu simțirea și totuși ceea ce vă susține în discuția asta este acest cel al lui 10 de monede. Adică nu uitați de fapt că relația asta e foarte, foarte importantă pentru amândoi. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsește aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!